Comunitatea evreiască din Republica Moldova dedică o zi a sărbătorii Hanuca pentru copiii de la școala-internat numărul 3 din Chișinău. Deja al treilea an consecutiv, micuții se bucură de cadourile care îi fac încă o dată în plus să zâmbească. В нашей традиции существует одна из главных заповедей – это делать добро. И готовясь вот к таким нашим праздникам, мы обязательно думаем и организовываем программы и для детей нееврейских школ, и со студентами, и с людьми разных абсолютно вероисповеданий, национальностей. Ханука – это праздник новоселья, праздник освящения храма Божьего. И вот, по-моему, для меня лично это место, эта организация, этот интернат, это в какой-то мере храм Божий, потому что здесь собирают детей, иногда даже с улиц, и dают им надежду. Copiii au rămas profund impresionați de darurile primite și de atmosfera de sărbătoare care este mereu binevenită, ei fiind prinși deja de farmecul sărbătorilor care abia urmează să vină. Azi am dansat, am mâncat, mi-a dat soc diferite. Ți-a plăcut? Da, foarte mult. Не приходили, но интересно с ними. Eu m-am învățat să fiu spectacol. Magia sărbătorilor de iarnă a început să cadă lin peste fiecare casă și nu are importanță ce naționalitate suntem sau pe ce dată sărbătorim frumoasele sărbători de iarnă. În acest context, comunitatea evreiască sărbătorește în această perioadă tradiționala Hanuca și acest eveniment nu a fost trecut cu vederea nici în acest an, deoarece micuții de la școala-internat numărul 3 din capitală au pictat, au dansat și au primit foarte multe cadouri din partea comunității evreiești din Republica Moldova și toate acestea deoarece copiii sunt cei care mai cred în poveste. Pe parcursul celor 8 zile cât durează Hanuca sau sărbătoarea luminilor, fiecare familie de evrei are datoria spirituală de a aprinde câte o lumânare pentru a comemora victoria împotriva armatelor elene. Gabriela Burjakovski, Andrei Vete, Volega Rabagi pentru știrile 21.